Mamă, zici că avem info de făcut. Avem un info. Să moară, Dan tu șeriful. eu să mor în locul ăsta, dacă nu melodia care urmează, e pe bune melodia lui cumătru meu, Aluțancă, nu dă calde, e pe bune. Nu, adică ți se potrivește, nu? Așa spune, da. Ți se potrivește 100%. Viața noastră, Cercel, da? Alu Petrică. Vorbește ce trebuie. Alu Petrică, da, da, da. Iartă, e tot să-ți fac cu metra, îmi vrei și eu, spui ce vrei să mă. Ce avem, mă? 1000. 1000? Ia! Ia-te drumul, mă. La 2000. Hau! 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 Bă, suntem la ziua lui fratele meu, Alu Nicolas! al lui Nicolas Vertis, omul meu de bază în toată lumea. Uitați-l aici, e ziua lui. Și fratele lui e lângă el cu tot ce poate în lumea asta. Vă pupăm pe toți cei 3000 de oameni ca idee. Te iubesc. Vă pun să vă trească. Și melodia Aluțancă! Ce avem, mă? Bas, bas. Bas, da, bas. Bas. Avem 3000 de kilometri. Hai! Hau! Hau! Bă bune! Hau! Hau! Talent de om! Hau! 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 Ai! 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 Ai, Raíso! Ce să mai? Cam asta a fost. Vă pupăm, să fiți sănătoși, să vă trăiască familia voastră. Ăsta mi-a furat telefonul. Mi-ai furat telefonul, spune. Da, i-am furat telefonul, eu am făcut live-ul ăsta, fraților, în 5.000 de lei. Îți cer mii de... Avem 3000 de kilometri aici. Și eram mai departe de Spania, cum ar veni.